Pentru cei născuți în semnul racului, săptămâna viitoare ar trebui să fie armonică, așa cum ar fi trebuit să fie și ultimile zile. Perioada cuprinsă între 6 și 12 martie ar trebui să le aducă acestor nativi multe idei, efervescență creativă, bogăție artistică, sensibilitate și subtilitate, capacitate de a gusta plăcerile artei, posibilitate de a învăța ceva într-un domeniu artistic sau de a-și rafina mijloacele de cunoaștere, de exprimare, de învățare și de redare. Este un moment al grației și rafinamentului, este un moment al subtilității și este un moment al excelenței. Sunt avantajați de acest tranzit astral toți cei care au structuri artistice și care le-au și valorificat prin studii, transformând vocația și pregătirea pedagogică nu doar într-o meserie, ci într-o preocupare care este de sine stătătoare, aducătoare și de bani, și de nume, și de succes. Pentru că vorbim despre succes, planeta Venus intră în casa 10 a acestor nativi și începe să deschidă niște uși cu anume violență, ca și cum sunt împinși cu forța de destin spre noi ipostaze, spre noi tentative de a cuceri elemente pe care și le-au reprimat sau le-au respins. N-au dorit, de exemplu, să fie profesori universitari. N-au dorit, de exemplu, să fie directori ai unei instituții. Acum, situația se schimbă și aceste uși se deschid nu doar ca o invitație. Dacă doriți, puteți să treceți pe aici și, dacă vreți, puteți să și exersați o săptămână, 2-3, să vedeți cum este să fii mare și important. Nu așa arată această invitație, nu ca o invitație la vals. Dimpotrivă, soarta pentru acești nativi arată ca o uriașă provocare, ca o uriașă necesitate, dar și ca o stringență. Nu vor putea ieși din acest context. Sunt obligați să intre în joc, sunt obligați să devină competitivi, sunt obligați să iasă din această stare de izolare de tipul turn de fildeș sau dintr-o anume ipostază protectivă pe care timiditatea le-a dat-o de-a lungul timpului. S-au mulțumit poate cu puțin, s-au mulțumit cu succesul pe care l-au avut, au dorit să rămână în penumbră și de fiecare dată, întrebați fiind, au replicat că ei sunt modești, că nu doresc să stârnească invidie și gelozie. Acum, povestea cu gelozia și cu invidia este un lucru care ține mai mult de impresie personală, pentru că invidia și gelozia funcționează oricum și ele, dacă sunt motivate de succesul cuiva, nu pot fi înfrânate doar prin simpla modestie a personajului purtător de har și zestre. Așadar, acestea sunt argumente care se opresc la jumătatea drumului ca logică și ca valabilitate. Dincolo este subiectivismul pur sau este o anume nonșalanță care încearcă să dea un aer de firesc și de noblețe unei timidități și unui trac social. Racii trebuie să renunțe la această ipostază a celui care se dă 2 pași în urmă, se dă mai mulți pași în urmă și lasă pe toată lumea să treacă înainte. Este momentul să-și ocupe locul bine meritat. Este momentul când trebuie să pună mâna pe instrumentele puterii și să facă ceea ce trebuie. Este momentul când trebuie să se afirme, este momentul când trebuie să fie radical și decis, așa cum este și semnul lor. Fac parte din elementele cardinale care construiesc crucea cardinală și în afara cramponării celebre, care este și apărare și rezistență și atac și formă de succes, ei trebuie să dovedească acum o abilitate de a fi în prim plan, de a conduce, de a răspunde pentru alții, de a decide, de a ieși la rampă, de a se lăsa pozați, fotografiați, analizați, criticați sau lăudați, dar nu în surdină, ci în gura mare. Planeta Venus, care tocmai intră în berbec și le luminează această casa 10-a, intră în contradicție, adică în quadratură cu soarele lor. Asta înseamnă că o serie de elemente bune se pot produce în viața lor. Dar lucrurile nu sunt simple, evident sunt complicate și probabil că această acutizare a unor elemente decisive de destin îi și sperie. Au senzația că sunt singuri, au senzația că este un lanț întreg de examene pe care trebuie să le treacă. Pentru unul, două, parcă ar fi pregătiți, dar perspectiva că acest șir de încercări este aparent fără sfârșit îi sperie.
Din punctul de vedere al astrologului, se poate spune că acești nativi sunt obligați să iasă la rampă, să stea în lumina reflectoarelor și să facă ceea ce trebuie făcut pentru a se afirma, ori pentru a rezolva și alte probleme decât pe ale lor și pe ale familiei. Este o anume obligativitate de a ieși din culise, nu se poate trăi tot timpul în plan secundar și în penumbră. Este un moment care îi aduce pe acești nativi în situații limită. Se înțelege că între casa 10-a și a 4-a sunt foarte multe disensiuni. Discrepanțele pe care le construiesc și le mențin, ori le alimentează cele două planete, Saturn și Venus, nu sunt deloc de neglijat. Sunt puternice. Asta mai înseamnă că în unele familii lucrurile se complică. O serie de persoane din familie pot să pună piciorul în prag și să îi replice unui nativ din rac că nu odată puterea, banii sau succesul au fost obținute și cu sprijinul familiei, iar acum familia nu trebuie lăsată de izbeliște. Alteori, mânați, poate, ambiționați sau amețiți de succes, vor uita de familie, de îndatoriri, de solidaritate și nu vor găsi timpul necesar să recupereze relațiile destrămate. Vor ajunge în felul acesta, neapărat pe marginea prăpastii, dar într-un anume conflict. Aceste disonanțe vor fi foarte repede puse pe tapet de către membrii familiei care îl vor atenționa sau îl vor soma pe un rac, îl vor chestiona sau îl vor întreba, fie și cu delicatețe, ce dorește în viață, putere sau familie, bani sau liniște, fericire ori această lansare eroică la apă. Acești nativi sunt în situația să mediteze repede și să ia decizii la fel de rapide pe această temă a armonizării unor elemente disarmonice. Grea problemă, insurmontabilă pentru unii și tendința ar fi ca întotdeauna să se retragă din fața acestor provocări, să întoarcă spatele succesului, să spună nu mulțumesc, mă bucur că v-ați gândit la mine, dar știți, eu renunț, eu cedez, eu las locul altcuiva. Chiar dacă această tendință va fi prima care va răsări în mintea unora dintre cei născuți în Irak, până la urmă, opțiunea va fi tot implicarea. Să nu uităm că planeta Venus în Berbec, așa cum spuneam și în cadrul prezentării generale, accentuează compatibilitatea, imprudența și radicalismul. Și pentru că avem deja 3 planete pe semnele cardinale, acest radicalism este foarte bine susținut și nu-i trebuia decât tranzitul venusian pentru a scoate la lumină o tărie de fier și o forță de nebănuit. Din când în când, semnele de apă reușesc să dea niște avertismente celor din jur mai puternice chiar decât reușesc să le dea nativii din semnele cele mai volitive, adică semnele masculine și de foc.